Asta e relul. Asta e la absolvire, mi se pare terminase facultatea. Dar atunci nu știam. Este gay. Aici la Bruxa. Știu dacă ești de la căsătoria lor. Asta sunt de la ofițerul stării civile. Am Bruxelles la primărie. Căsătoria acolo s-a făcut. Prietenilor. Prin anii 93, el a intrat în domeniul acesta al drepturilor fundamentale ale omului și promovărilor și cam pe atunci, tot prin anii acela 94, în cadrul interviurilor care el le-a acordat, s-a atins problema homosexualității. Și fără să știu la care emisiune, când, pe ce canal, eu cam m-am ocupat de dimineață și până seara, un tehnician care l-aveam chiar în colectiv, zice, vină puțin. Tu știi că băiatul tău este homosexual? Zic, nu, n-am știut. Dar tu de unde știi? Am încercat să fiu calm și normal. Păi cum, n-ai văzut emisiunea de ieri, a fost la televizor și și-a declinat orientarea homosexuală și... Zic, foarte bine. O să văd, o să aflu și eu. Bun. Șocul te urmărește, nu mai poți, te tot duci cu gândul acolo, unde? Și încep tot felul de gânduri, cum abordezi, ce faci, dai telefon, întrebi, cum faci, pe ce ton o faci? Înainte de a comunica cu copilul tău, tu trebuie să fie clar ție ce este asta. E o toană, e un moft? Ce este? Ce i-a venit? După ce știam că are prietene, că... Cum e asta? Ce urmează de aici? Temporar? Definitiv? Ce este? Profesorul Zilberg, un om de o capacitate și de o cultură remarcabilă și era omul cel mai potrivit să mă adresez. Uite ce mi s-a întâmplat, uite ce am aflat, uite care este situația, ce mă sfătuie să fac. Băiatul meu este gay. Da, foarte bine, nicio problemă. E sănătos? Da, perfect. Ce are partener? Da. De bine, dar va fi greu pentru el. N-a zis pentru tine va fi greu. Va fi greu pentru el. Zic, sunt alături de el. Atunci poate că îi va fi mai ușor. Nu, cam atâta. Dar zice, să știi că nu să iasă din cap, că să intervii sau să încerci să... Pentru nimic în lume să nu încerci să faci chestia asta. Gândește-te că nu e ușor pentru el, nu e ușor. Tu asta să o știi. Ei, acei 3-4 ani de zile au trecut până când, pe un subiect de data asta mai concret, el fiind, având un partener și fiind, eu atât am putut să-l întreb. Zic, îl iubești și te iubește? Da, tata. Ești fericit? Sunt foarte fericit. Dragul meu,
Dragul meu, asta contează cel mai mult. Până atunci mă frământam. Cum să fac? Cum va fi discuția cu el? Ce trebuie eu să înțeleg din asta? Ce urmează? Care sunt consecințele? În fazele astea premergătoare am apelat întotdeauna la un raționament care mă ducea spre trebuie, și nu întotdeauna spre ce simți, ci că trebuie să, adică îți impui la un moment dat niște. Dar e o neîmpăcare. Da? E o neîmpăcare. E o neîmpăcare că știi că tu ești comanelii băiat, să termină. Dacă el este este homosexual, deci nu voi avea onoră, nu voi avea nepoți. Eu asta n-am discutat cu el. A aflat și el acum, cu interviul din 2016, și în paralel mi-a mai zis și mi-a spus și anul trecut când ne-am întâlnit, că mai tata zice, dar nu mi-am dat seama că așa, totuși, ca părinte, că n-am intrat chiar în pielea ta, dar acum încerc să înțeleg. Totuși, tu ai făcut un efort mare. Mare a fost efortul vreo 4-5 ani. După ce am început eu, și vă spun, aia a fost momentul de eliberare totală pentru mine, când m-am desprins de partea de sexualitate. Atunci m-am simțit eu liber total. Dom'le, zic, partea asta de sexualitate, asta nu se discută, nici în lumea, nici eu de multe ori cu nevasta nu ți-o discuți, nu mai zic părinților sau copiilor să te bagi, băi, tu, uite, ai pe băiatul ăla, dar de ce nu-l alegi pe ăla? Pentru că ăla are altfel, face dragoste sau cum, nu? Deci nu intri, Doamne, nu, asta este punct. Dacă nu intri, nici măcar nu-ți mai formula himere și tot felul de spaime, Doamne, cum își rezolvă partea, să vă spun. Asta e cea mai mare greșeală și ulterior mi-am dat seama că eu am avut perfectă dreptate când am eliminat partea de sexualitate la relo. Și în momentul în care m-am eliberat eu de tarele acestea al interpretărilor care duceau întotdeauna doar la aspectul sexualității, cum fac sex doi bărbați, cum fac sex două femei. Dom'le, nu e simplu. Nu e simplu din capul unui heterosexual să-i scoți sexul din cap pe când ei își au o altă dezvoltare. Pentru ei foarte, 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 foarte mult contează afecțiunea, modul în care își împart viața, timpul liber, cunoaștere. Am avut parte chiar aici, preotul din sat, Sâia. Au fost, în schimb, destul de prelungit de idei, de schimburi de idei, dar oricât am încercat o acceptare sau măcar o diminuare a vehemenței sau, știu eu, acidității, nu. Pot înțelege să nu încurajeze căsătoriile homosexuale, pentru că căsătoria în accepțiunea bisericii este de fapt în fața sfatului popular, este de fapt legătura făcută de Dumnezeu pentru familie. Pot înțelege treaba asta, pot înțelege. Dar te limitezi acolo, da? Deci la mine nu, deci pot înțelege asta.
Dar să introduci, să bagi groaza și să lansezi scenarii apocaliptice. Noi promovăm familia tradițională foarte bine, asta am fost și noi, dar ce facem noi cu cei care din familie heterosexuală ajung să fie homosexuali? Ce le facem? Educație? Ce le facem? Păi cum le schimbi cheița aia cu care s-au născut? Ce vrei să faci? Cu ajutorul lui Clay am descoperit lucruri pe care nu le știam la Relu. Și ultima noastră, să zicem, întrunire între mine și Relu a fost anul trecut. A cumpărat o croazieră și timp de o săptămână am stat împreună și am vorbit de toate, ca doi băieți, fără niciun fel de tată, fiu și așa, ca doi prieteni și doi. Te simți iubit, iubești, ești fericit, îți doresc tot binele din lume și voi fi alături de tine. Este copilul meu, e copilul meu și atunci când îți vine și spune, tată, am cunoscut o fată săracă, dar frumoasă și bună și mă îngrijește și râde și veselă și a avut o tinerețe grea și una și alta și-a pus speranțele în mine și e fericită cu mine și simt că o iubesc, acolo te oprești. Acolo te oprești, la iubire.